situația asta? Păi, Și pe mine, doamna mea, să nu mai mestec, crede că o să devin prost. Și atunci o înghid direct. Oricum, degeaba mă exmatriculează, că tati a vândut apartamentul nostru și a băgat toți banii la FNI. Deci la anul ăsta fim bogați și nu mai îmi trebuie școală. Și mie mi-a zis mama că atunci când se întoarce tată în excursia de la Jilava, mergem în America și o să fim bogați și noi. Mani? Tati? Nu cum am ajuns să mă arăt nimic 20 de ani aici? Cum am ajuns aici? Acum, în Miami. Mamă, direct în creier. Hai mă, știu ce faci. Un pic. Hai cu tupeu, că se poate, hai. Bagă. Așa. A? Mamă, e prost. Ai băgat mă mușdei în lipie și nu simt carne, nu simt nimic. Lasă că e bun mușdeiul, face bine. My pen is blue. Ce? Repetă. My pen is blue. My pen is blue. Eh? Hai. Hai că... Hai. A început bine, ia. Hai că am învățat și engleză, te dracu. Dar ce am zis? Ai spus stiloul meu e albastru. Ești prost? Nu, pe bune te întreb, ești prost? Pe mine mă înveți cu stilouri, bă. Eu merg în America să-mi iau stilou. N-am avut în viața mea stilou și mă duc în America să-mi iau stilou. Învață-mă și pe mine ceva care mă ajută pe acolo. Unde este toaleta? Cum ajung la metrou? Cât costă un covridog? Șeful, stai, s-a lovit singur, nu l-am bătut eu. Chestii care să mă ajute pe acolo, efectiv. Ori dracu de foame cu tine pe acolo. Băi, frățioare, asta este prima lecție de engleză, înțelegi? Așa se învață. Știu, pentru că am făcut mai multă școală ca tine. Ai făcut mai multă școală ca mine, ce-i drept? Pentru că ai repetat fiecare clasă. ce faceți aici, mă? Ia uite-l pe ăsta, mă, ne deranjează gelozia, ia uite-l. Bă, piciule, dați-vă dracu jos! Ia 2 ori când mâncați în mașina clientului, mă dă pe mine afară din cauza voastră! Ai avea noroc că e mai mare șomajul decât salariul. Oh, gata, săracule, gata, săracule. Treceți la muncă, stați vorba! Bă, dar tu de unde te știi cu albanezul? Îl știu de mult, mă, din generală. Ne vindea țigări. Era băiat mișto și atunci nu m-a bătut decât odată. Și a fost și el pe Miami? Cam ăsta a fost pe Miami, pe New York, pe Amsterdam, pe Berlin. Asta a fost tot America. Și el a stat tot la Mișu. Tot la Mișu, mă, că ăsta Mișu e faraon de faraon, înțelegi? Și dacă nu ne ia la el sau ceva, sigur ne bagă la o șaurmerie, la o ceva, adică... Bă, eu nu merg în America să vând shawarma. Eu trebuie să încep să produc ceva ca lumea și repede. Că altfel mă dă a mea afară din casă. Să te dă afară ta din casă și eu rămân singur cu ea pe acolo. Adică nu mă înțeleg și că e fată mișto și e și frumoasă și e ok, dar adică se poate la un moment dat, nu știu, că mi-au mai venit gânduri, dar nu e că, adică nu cu a ta neapărat, dar mai vine câte un gând și ceva, știi? Și poți să faci, frate, o greșeală care să te... Hei, ne dă afară pe amândoi. Da? Pe amândoi ne dă afară. Da, mergem, efectiv, mergem până la albanezul, vedem ce zice și el și luăm o decizie. Ce vrei să fac? Dar eu sunt sătul de sărăcie, frate, sunt sătul până în gât, efectiv. Simt că sunt alergic la ea. Pe la propriu mă mănâncă pielea, ca să înțelegi. Mă mănâncă coatele, mă mănâncă peste tot și mi-au ieșit niște pete roșii așa de la sărăcie, frate. Sunt alergic la sărăcie. Sigur nu-i psoriazis, bă? Nu e, mă, nici psoriazis, ești nebun la cap, că am toate vaccinele. Mi-a făcut mama când eram mic și varicele, scarlatină și rucolă și tot.
Nu e. Sunt alergic să trăiesc cu un leu pe zi. Nu mai vreau. Nu mai pot să trăiesc cu un leu pe zi. Ce vrei? Sătul. Cum un leu pe zi, că boss ne dă 50 de lei. Te întâi, dar mi-au un pachet de țigări 19 lei. Merg și eu la Cor și mi-au un kebab și o bere 20 de lei. Și cu 19, 39. 10 lei la Loto Polonia. Ca tot omul, înțelegi? Și s-au făcut 49, frate. S-au făcut 49 de lei și am rămas cu un leu pe zi. Cum să trăiești, frate, cu un leu pe zi? Da. Da. Da, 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 da. Nu, nu, asta niciodată. Mă, omule, nu că ies pe stradă și le tai capul la toți. Nu pot. Da, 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 sos picant. Da, mersi. Auzi, mă, să pui măsline în pizza. Trebuie să fii dement. Niciodată n-am. Răscă Dumnezeu, adică nu... Ia zi, man. În cât timp ne faci? 3 zile. 3 zile vă fac rost de bilete. Faraoane, dar e cam mulți bani. Bine, banii mei. Dar contează Mișu în Miami. Vrea mână de lucru să plătească. Auzi, dar cam câți bonuți am face? Păi tu la cât ai gândit? Să zic? Zi. Un 2000? 2000. E mult? E mult. E mult. E mult, e. 2000 faci în 3 zile. 2000 de lei în 3 zile? 2000 de dolari. Hai, bă, mă lași. Cum dracu să fac ația bani, mă? E America, frate, ți-am mai zis, e țara tuturor posibilităților. Nu cred, bă, nici. Pune, frate, ce naiba? Ce faci, Ilie? N-ai mai sunat, n-ai mai dat niciun semn. Am vrut, mami, mă jur, dar am rămas fără credit. Mă crezi, nu? Iar? Mai pune și tu 5 euro și te sun mai încolo. Hai, știi că ești fata mea. Așa și? Nu știu, mă. Plus că ăla e un dubios, frate. Adică, cine naiba nu pune măsline în pizza? Eu? Da, bă, tu mănânci paste cu pâine, așa că taci dracu din gură. Nu știu, trebuie să mă consult și cu Sorana. Poate femeia zice că... Sunt gravidă. Bă, până la urmă, dacă tot avem vize, proști să fim să nu mergem. Asta zic, că ai învățat engleza degeaba? Bă, ma penis blue? My pen is blue. Ma penis blue? Gata, ți-am pus 5 euro. Forță. Măcar nu mă pup? Te mai pupă moartea, fă! Marș de aici, că nu mai stăm împreună. Lasă că-i spune lui tăticu că din cauza ta nu mai sunt fata mare. Haide. 2000 de dolari în 3 zile. Credeam că e pizza. Albanezul? Că ziceai că zburăm până la Miami? Și oricâți kilometri ar fi între noi și oricâte oceane ne-ar despărți, am să mă gândesc doar la ochii tăi. Nu ești doar singura mea dragoste. E sufletul meu pereche. Asta nu e adio. Asta e doar la revedere. Îngeraș? Zici tu că mă prinde freza asta. Baby, nu știu eu ce e mai bine pentru bărbatul meu? Alții au ajuns președinți cu freza asta. Da.
Doar că... Nu știu. Mai are de lumea de mine și parcă pe piciul mereu îl faci mai mișto. Auzi? Câte perechi de chiloți îți iei? Pe toate? Și eu tot 2. Piciu. Piciu are capul mic. E normal la săgetători. Dar tu ești fecioară și părul lung nu se potrivește, da? Vezi tu, asta e chestia, că până să te cunosc pe tine, n-am mai văzut nicio frizăriță să tună după zodii. Hairstylist îngeraș. Sunt așa mândră că pleci în America. Dar dacă nu mă descurc. Ți se pare că te descurci pe aici, Ioane? Tu speli mașini, Ioane. Și dacă și Piciu spală mașini. Piciu n-are pe nimeni. Asta e de bine? E. Că n-are pe cine să facă de râs. Auzi, ia un singur sul de hârtie igienică? Nu știu, bă, ia tot, că nu știm ce e pe acolo. Ieși. Dar tu acum ai 2 sufletele care depind de tine. Vrei să plângă bebe că el stă în singurul apartament fără termopane de pe scară? O să fie bine, o să vezi. Băi, tu iar ai mâncat usturoi? Ce faci, mă, stai tot? Când e sărac, capeți experiență în a nu avea lucruri. Auzi, da, tu ai idee care e greutatea maximă pentru la cal acolo? 23 de kg sau 4 euro pe kil dacă depășești. Asta dacă intrai. Tragem un pic asta. Numai așa, doar Miami. Aude-o. 1, 2, 3, 2, 1. Bă, voi mergeți la cerșit sau la muncă? Mersi. Hai, man, hai că mi îngheață GPL-ul. Sorana, cred că ne-am mai văzut prin cartier. Eu nu. Ia uite, avem telefoane la fel. Nu vorbi. Bă, mai întâi trebuie să trecem și pe la mamaie. Aoleu! Scuze, iubirea mea. Ce faci, man, nu vii? N-am voie. Când erau mici, s-au înșelat-o pe masă. Bun, și? Cu mama. Mișto. Hai. Să rămână, mamaie! Bă, ești cu bulangiul ăla de Ilie? Arsă-l ar focul cu pârneiașul ăla de taxul cu tot. Nu, sunt cu alți tovarăși. Măcar nu te mai văd cu parașuta aia de-ți mănâncă zilele. Să ne vedem sănătoși și la anul, să rămână. Mamaie, Mă, Sorana e gravidă? e căcat.
Cu cine? Cu mine. Mamă, ce baba furisită. De 5 ani nu mai moare. Păi, puii mei, sunt prea tânără să fiu străbunică. Dă voi o țigară. Mentolate. Te piși pe ele. Hai în casă. Dacă albanezul ăsta a făcut atâția bani în America, ce caută aici? A avut un ghinion incredibil când era acolo și l-au tras pe dreapta când băuse ceva la volan. Bine, ideea e că îi expirase viza de câteva zile. Câte zile? De 4 ani jumate. Mamaie, plec pe America. Așa, și? Și am venit să-mi dai binecuvântarea. Să mor tu. Dar ce să mă popă? Și de ce zici albanezul? E din Albania, a luptat în Albania, e cu mafia albaneză? Nu, e din Alba Iulia. Cu golanul de Ilie, mă? Nu ți-a ajuns că ți-a stricat odată viața? Doamnă, Mamaie. doamnă Mamaie. Pă bune, ce s-a întâmplat n-a fost vina lui Ilie. Marși, mă, de aici. Așa e neamul lor. Din cauza lui Taxu și-a luat câmpii gineri meu de a ajuns să o mierlească până în Germania. Și fiica mea de rușine s-a dus să spele WC-uri în Italia și în... Care să ia de joacă Asensio la ei? Real Madrid? Așa, în Spania. Mamaie e cu fotbalul. Firarai dracu, de 2 ori m-a scos la pariuri. Și cu pariurile. Am văzut. Bă, tu faci cum crezi. Dar zic, nu te uita în gura lui Ilie. Băi, handicapatule, tu mai bine vezi ce prostii faceți voi pe acolo. Că eu îmi pleacă de acasă să aducă bani, nu să vă distrați, da? Hai că ți-a pus mamaia ceva la pachet. Ai, bre, că nu-i nevoie. Lasă-mă că ți-am pus niște sarmale, câte mușdei, zacuscă. Așa, e. L-am băgat și pe domn profesor în traist. Oh, să rămână. Drum bun, mai drum bun. Și să nu uiți vorba lui mamaie când ți-o fi mai greu. Nu-i nicio rușine, bă, să dai la coaie. Hai. Fă, fii atent. Dacă pățește ceva Ionel, să moară Gibilan, dacă Doamnă. nu... Mamaie. Doamna Mamaie, e pe mâini bune. Hai, bre, să fii sănătoasă și nu te mai duce pe stadion, că la vârsta matale sigur îți dupe vreun jandarm mâna pe acolo. Ce vorbești, băi? Nici n-are căști. Le dai un șpiț în cap, intră sub tribună. Aoleu, Ionele, stai că mai e ceva important. Ia, mă. Hai, bre, mamaie, lasă-mă, că avea ăștia pâine și în Miami, dă-o drecu. Bă, nu vorbi urât, că dacă nu-ți fut una, cu dăm te vezi. Hai, iau. Să rămână. Miami, Another life. Another life pe drecu. N-ai văzut ce ciudat sunt americanii, mă? Cum să fim singurii care aplaudă la aterizare, pe bune? Mă și mor de cald. Ăsta e planul tău, să luăm pe jos până la acasă, a? Băi, planul meu este să facem bani, nu să cheltuim bani. Și până la urmă, cât de departe poate să fie, frate? Crezi că mai e mult până la Faraway Street ăsta? Faraway Street? Nu, trebuie să fie aproape. You don't take your rap? Of course, nu, bă, țăran. Uite-i pe ăștia ce drumuri are. Dai seama că au luat din spații verde, eh?
Uite aici apare. Să rămână! Așa. America. Vorbim în engleză aici. Hello. We look for Mishu. Mi amor, estás en Miami, aquí nadie habla inglés. ¿Ustedes hablan español? Sí. ¿Dónde está el Mishu? Ay, Mishu, el jefe. Sí, el patrón vive aquí en esta casa. Sí, aquí mismo. A pus naiba să zici, da? Acu tradu. Sí. Con otro pasa el rato. Vamos a ser felices los cuatro. Pasen por esa puerta, la piscina está ahí al fondo. Sí, pero pasen, que la música está muy fuerte. Nos vemos allá. Arigato. Sangría. Real Madrid. La mía música. Así, ¿da? La disco está candela, el ritmo va en tus venas, la gente está que quema, dame beso. La disco está candela, el ritmo va en tus venas, la gente está que quema, movimiento. Loco, loquito te tengo yo, sé que me quiere en tu habitación, lo que pasa es que lo decido yo, nadie me domina, soy adrenalina. Loco, loquito te tengo yo, sé que me quiere en tu habitación, lo que pasa es que lo decido yo, nadie me domina, soy adrenalina. Bienvenido a Miami, bienvenido a Paraíso. Să trăiți. Au venit copiii mei. Mulțumim mult pentru găzduire. Tony! Ce pasa? Fratele meu, Tony. Mulțumim mult pentru găzduire. Sunteți... Tonino, los dos nuevos reclutas. Să trăiți? Să trăiți, eu sunt Ilie. Eu sunt Ilie. Mulțumim mult de tot. Oye, tiene una cara de pendejo que me encanta, ¿viste? Hey, you guys are gonna love it here in Miami, okay? Welcome, welcome. Thank you. Baby, something to drink for my brothers. Vreți tu să puteți ceva? Am vrea să muncim noi, de-aia am venit aici. Oh, hai ca ceva bun. Bine, eu dacă stau bine să mă gândesc, aș zice nu. Misu doesn't trust anybody that doesn't get drunk with him. Nevastă mea, e bună pahara. Da. Nice to meet you. Da. What's your name? My pen is... Your penis is blue? No, he just stupid. Hey, let's go party! You okay? Oh, yes. Yes. Need anything? Wi-Fi. Wi-Fi? Call home. E.T. call home. Yes, Wi-Fi password El Chapo 69. Domn profesor, fratele nostru. Ce domn profesor, nu crezi că mi-a de bomie acum? Pleacă de aici cu domn profesor la tău. Care? Această melodie se cântă pentru toți șmecherii din România.
Ce zici, boss? Man, ¿cómo estás? ¿Todo ok? Băi, ești nebun, Mișoară, ești tot ce mi-a lipsit mie pe România, înțelegi? Bă, cum am venit, ne-am mufat direct la femei, la manele, la băutură, la tot. Man, voi aveți grijă să faceți impresie bună acolo, da? Păi da, noi spune că vrem să muncim și el zice că să bem. Clar. Hai, stai liniștit că o să aveți și de muncă. Hai, du-te, bagă mare. Te pup, boss. Bye. Da, bye. Dale, abajo, abajo. Rise and shine, boys. Morning. Hey, we know, gay, we friends, friends. Breakfast is getting ready. Tony's making it. Ce asta? Ce mai face albanezul? E bine, sănătos. Adică tot graș și impotent e. Work, money, dinero. We came here to live with Misu, right? Tell her what you can do for me. You can go pick up the girls from the yoga class. Can you do that? You drive? Ciao, Pedrek, hotel. Hey, Packet, come here. Let me talk to you. All right, these are cell phones. Okay, the address where you're going, it's right in here, little. That's for you. Balls, that's for you. Okay? Keep a low profile. We clear? Măsea că trece diaspora! Pedrecu, că ne-a prins iarna pe Miami, tati, ce să-i faci? N-ai ce să-i faci? Da, frățiorul, da. E un pic friguț, adică strânge. Câte grade ce că e, faraoane? Stai să văd pe Lexus. Sau ar trebui să zic Luxus! Da. Ce faci în Geraș? Ce să fac? Uite, mă macheam. Ce ați făcut? Ați ajuns? V-am ajuns toate bune aici. Ți-ar plăcea super mult și ție. Îmi imaginez. Ce ați făcut? V-ați găsit ceva? Încă nu, am petrecut și noi puțin. Am băut un șpriț ca băieți. Ioane, păi tu te-ai dus acolo să te distrezi sau să muncești, Ioane? Ce te-ai dus să faci? Am în Geraș, știi cum e, prima zi. Ce să știu, Ioane? Auzi? Hai, zi cum e la mic. Cui să fie? Bine, așteaptă să vină tasul acasă cu bani. Știi, m-am gândit la un nume. Tony. Și? Cum și atât, Tony, e potupeu. Și dacă e fată? Și dacă e fată, mai facem un copil și spunem Tony, ce e atât de greu? Să știi că mă gândesc la tine. Și noi, baby. Da, fii atent, vreau să te rog ceva. O să te rog să-mi dai mesaj când pui bani, da? Hai, te pup! Pa! Ia uite-le. Astea fac yoga? Asta fac yoga cum fac eu pilates. De când te epilezi? Nu epilez, nu. Pilates sunt înțeles. ¿Qué están haciendo aquí? ¡Surprise! E gros. Hai, pune acolo. Cambio dolor! Ayuda! Cambio el dolor! What the fuck is this, bro? My pen is blue. My pen? The blue guy. Yo, guys. These girls are with us. And who the fuck are you, man? Hey, just give money to girl, it's okay. She work for the fuck Mike?
Let me tell you something, man. This is our turf, and that's our money, and that's our bitches. Do you understand that? Huh? Hey. Gun. He thinks I'm gonna shoot him. You think I'm gonna shoot you? Motherfucker, we'll shoot bitch-ass niggas like you. That's 18 years without parole, baby. You fucking crazy. This is Miami, papi. You ready? Let's do this. You know what? Let's fight, motherfucker. Nu se vii să dezbrăcăm și noi? Nu, ce facem? Ne bate sau ne futem? What you gonna do? Huh? What you gonna do, boy? Hey! That's a fucking gorilla, man! Băi, dar ce fac ăștia? Nu știu, frate, așa cred că se bat ei, nu știu. Guys, come on. We're gonna keep the money. Let's go. Shut the fuck up, bitch! Eu dau ăsta pe ăsta de pe tăgul n-a ales. Da, dă-i perdes. What are you gonna do, huh? You think you're tough, white boy, huh? No! What the fuck have you done? Por mis chicos que han enseñado todo Miami, que nos que manda aquí. Da. Nu știu ce a zis, dar e forță. Listen, you boys did good. You really did. Let me ask you, what do they look like? I prefer girl, but okay. No. They look Cubano. Why did they take money from girls? Some people like Misu and some people just don't. Mwah. What was that I heard about some karate chop move you guys did? No, correct. Ion, he did the dirty lady from Ogna Market, and me, I did the neve, but from the back of the garden. Hey, listen, Mrs. got a surprise for you. Girls, come do the boys. Doamne, Iisuse Hristoase și Dani Mocanu, dacă fut o cubaneză, poți să mor liniștit. No el sexo for me. I have girl home, baby. Listen, motherfucker, you ain't got the money to fuck one of these girls, all right? I'll tell you what. Forget it. Get down. Get what? Get the fuck down now. Get the fuck down now! It's okay. Tony. Hey, stay. No. Gabor. Poliția. You're Gabor. You're Mrs. Boys now, okay? So you gotta walk the walk and you gotta look the look. Ce zis ăsta, mă, zi-mă că nu știu câți englezi să o fut. Wait, let's not. Hello, baby. Hello. Ce fac astea, mă? Hello. Nu. Ce fac Nu cu... Nu. Eu de-abia m-am vopsit. Nu face... Nu. Nu simt cum... Nu. Oh, fuck. Nu asta. My wife make this. She kill me. You shave me, you know, I shave you. Shave each other, please. Sorana o să mă las. Qué lindo, qué hermoso estás quedando. ¡Que viva el Intergol! Work it back, mami, work it back. Mueve tu cintura, mama, work it back. Shake her nigga loca and rewind it back. Drop it low, pop it up. Drop it low, pop it up. Shake that culo, mami, pero drop it low. Shake that culo, mami, pero pop it up. Sărăuna. Smells good. What is it? It's dracu să zici. Mușdei? Mukdei? No. Eat shit bad. Put mușdei. Shit good. Thank you for standing up for the girls back there. That was really nice of you. Yes. Stop. Stai. Stop. So you let Ishu do to Chica. It's okay? If he put burrito inside he... No. Oh, no. Me and Misu are just together because he pays for my grandmama's health care. Mishu and grandmother, you...
No. Me need money. Misu pay grandmama health care. Sorry, English so bad. I can teach you. You teach. Yeah, me English good. English bad. Put Professor Juanita. English good. Try. Nu-și dai. No, thank you. Bagă. It's okay. Ține-mă. Okay, just a little bit. Așa. Da, da. Good. Very good. Thank you. What? No, thank you. Fool. But thank you. Come here. Hey, don't worry about it, huh? Okay? Hey, little balls. Listen, me and Misu, we're gonna go out fishing, okay? But you fill the boat with fish to go fish? Don't worry about it. Huh? Și bă, acum astea și pescari? We help? No. But I'll tell you what you can do. Why don't you go and get yourself some decent clothes, huh? We'll be back tomorrow. Thanks for today. It was great. Și eu te iubesc. What? I like. Good. That's awesome. It was a little hard. Your fashion sense is okay, but I think you look pretty cute with your haircut and all. My what? Your haircut. I actually think it looks pretty cute. Tu ești fecioară și părul lung nu se potrivește, da? Sorry. Am un prieten care s-a mutat în centru și vreau să-i fac un cadou de casă nouă. Adresa este asta. Gata. Da, aici ce e? Omele, ți-am zis că am fost la pescuit. Andale, andale! They say there's something in the water. Got 'em all acting so crazy. Don't know why they even bother. Showing up, calling me mommy. I'm not supposed to give money to homeless people. Ce vreți? We bring gift from Mishu. Da. Dad! So you miss you guys? Yes, I am little, he is boss. Straiți.
You got my sheet? Yes, take my shit. Putain, c'est pas possible. Chaque fois, il me fait le coup, lui. Je m'en mets plein les doigts de cette merde-là. Je connais le feeling, messieurs, parce que ça m'arrive de temps en temps quand je perds le petit hamster que j'ai dans le jardin. Je mets les mains comme ça dans la tête. Attends. Tu parles français? Un peu de français. Très bien. Ça va pas. Ce mă, ți răuți? Nu, de ce? De când vorbești tu franceză? Mă uitam și eu la filme cu lui de fire când eram mic. Tu nu te-ai uitat la nimic, frate? Aș mă omle du fromajul cu limele. Bă, de aici vărs în toate limbile, frate. Y a rien à dire, hein. Celle de Michou, c'est vraiment la meilleure. Hein. Très bien. Tu savais que dans l'ancien grec, le mot orchidée, ça voulait dire testicule? Non, je savais pas, monsieur. Ai spus să spunem una testicole? Nu, nu. Tot timpul și voi varsă în toate limbile, frate. Donne ça, Michou. Oui, monsieur. Je vous aime bien, les gars. Si vous avez besoin de quoi que ce soit, n'hésitez pas. Ah, merci, monsieur. Merci. Merci. Au revoir, monsieur. Au revoir. Zi, bă, pipa la pe eu. Ce ai să la? A zis că cuvântul orhidee vine de la coaie. Ce treacă fi în aia? Nu știu, bă, dar nu e treaba noastră. Mă, ce să fiu, grădinar? N-avem noi treabă. Dăm să fie. Stai mă așa, că nu e... Ficiule, nu vreau să ajung la închisoare, ai înțeles? Eu n-am văzut atâția bani în viața mea. Ficiule, nu fugi. Ficiule, stai aici. Ficiu, nu pot să ajung la închisoare. Știi foarte bine că sunt fătălău. Ficiu! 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 Bă, tu vezi astea? Tu-ți dai seama cât a furat ăștia? Ce mă, poate au investit și ei într-un bitcoin de ăla, când era topița și au vândut după aia câte cu asta. Sau poate au făcut o aplicație de aia de ți aduce mâncarea cu întârzieri. Sau poate au muncit din generație în generație, familie în familie și au pus bani și și-au făcut. Na, sigur au furat și ăștia. Exact așa și Mișu, mă, că de-aia îl ține pe Gabor ăla pe lângă el. Că altfel trebuia să muncească pentru vila aia și pentru piscina aia. Fix ca pe România, mă. Decât că pe România degeaba muncești, că nu poți să faci bani. Decât din combinații. Păi de-aia pleacă lumea din țară, mă. Aici, dacă te ridici, lumea nu-ți dă în cap, ba mai mult dă și de băut. Asta e partea la combinatoriu, mă. I know, I like swim. Suavecito, muy rico se siente cada vez que te veo en mi mente. Solo pienso en ti, no lo quiero admitir. Puedo ver que te pones nervioso, tu carita en tonos de rojo. Cuando estás junto a mí, yo te tengo así. Venga, yo muevo la cadera hasta que te Elizabeth eats everything. Elisabeta eats Yes. all. Good. Okay, so Elizabeth fat. No, she's curvy. Elizabeth curvă? Vente esta noche a mi barrio, tráete el calor de verano. Vamos a bailar muy despacio, vamos, oh. Vente esta noche a mi barrio, hasta que se haga temprano. Vamos a bailar muy despacio, vamos, oh. Auziți? Deci stai o secundă ca să înțeleg și eu. Deci poliția aduce droguri în țară și pe aia tot poliția le capturează? Tu crezi că Românica nu e așa? Te tengo muy desesperado, el segundo que yo no te llamo. Soy una adicción de lo mejor. Sé que juego con tus sentimientos por miedo de que vaya a sufrir. Si está bien para ti, está bien para mí. Venga, yo muevo la cadera hasta que te disuelvas. Oh. Look how hard it is. It's grandma bread. How do you say mucho in Romanian? Mult. Mult. Okay. Mult. Căcălău. Huh? Căcălău. Huh? Căcălău. Căcălău. Mult, it's okay. Okay, okay. I like mult. I like
Juanita. Okay. Hello. Someone who's been a naughty boy. Princess Svetlana, I assure you this has been just a case of miscommunication. And that's why me and Misu and the two crazy Romanians were just making sure everybody understands who the boss is on the street. That's a lot of ground to cover, you know? I know. I understand. But let's just say we're taking a hands-on approach. You better have something good for me tomorrow. No excuses. Ce faci în Ceraș? Ce căcat ți-ai făcut la cap, Ioane? Ce căcat ți-ai făcut la cap? Ce, nu-ți place? Chelie? Chelie pentru Capricorn, Ioane, ți-am zis de 1000 de ori, nu pot să mă uit la tine, ești îngrozitor. Mie mi se pare că arată bine. Auzi? Doar ce ți-am trimis 800 de coc. Da, iubirea mea, știu, mulțumesc, i-am primit, te iubesc mult. Și eu te iubesc. Auzi? Dar ce căcat se întâmplă în spate? Ah, băieții de la Termopane. Ce face? Am găsit o ofertă prin albanezu. Ne dă el bani și te reglezi tu cu el când te întorci. Bă, femeie nebunit? Ăia-s primii bani care i-am făcut. Păi ce-ai păzit până acum, Ioane? Ce-ai păzit? Ai fost la curve sau ce? N-am fost. Mă rog, am fost cu niște curve. Am dus niște curve, le-am luat, e complicat, nu contează acum. Păi? Păi ce? Păi vezi că avem să-i dăm 6.000 de lei lui albanezu pentru Termopane. Păi nu ți-am trimis 800 de dolari? Păi da, și el mi-a dat 6.231 pentru Termopane și tu trebuie să-i dai înapoi. Hai, lasă asta, zi ce face... Știi tu cine? Cine, albanezu? E în oraș. Nu albanezul, copilul, femeie. A, copilul. Tot în burtă, tot copilul crește. Să nu cumva să dați jos eticheta de pe geamuri. Sorano! Alo! Bă, Tony a fost foarte clar. Trebuie să duce mesajul ăsta și să urăm la om la mulți ani. Atâta tot a zis Tony. Ce mesaj? Bă, nu știu că e în spaniolă, dar au cuvinte de-astea de sănătate, presupun. Matamos a tus empleados. Vedem ce-o fi. Ce dracu mănânci acolo? Nu știu, am găsit la Mișu în casă. Orice pești de-alea și tex, acum dracu fi. Hai, adelante! Bă, stai jos de acolo. Stai jos de acolo, că avem treabă. Ce, și papagal? Vino încoace. Stai aici. Piciul, ești ok? Piciul, ai plecat cu vaca? Bun. Ăsta e. Cam măricelil așa, dar ne descurcăm noi, nu? Hai cu mine. Seguro, cómo no, vamos a ver sobre... Bă, hai mă încoace. Bueno, listo. Gracias, mi amor. Hola, señoro. Hola, buenas noches. Venimos de parte de Michu. Tienes 2 días para pagar tu cuota a Svetlana. Si no, te castigamos. Si puedes sorry. Puedes elegir qué dedo te cortamos. Sin pagar, venimos.
Matamos a tus empleados. Excepto al casino, ¿no? Casino, el cocino, no, al cocino, al cocinero, y te los prepara para que te los comas. Dice la Svetlana. No quería fallarle. Es que tuvo problemas con la familia. Mira, aquí tengo algo de pasta. No, la plata no. Tómalo de momento. No. Bă, nu ești nesimțit. So sorry, cum se zice, mă? Embarrass. Eu, embarazado de niño. Ok, se me Vamos a hacer que te los comas. No. Te digo la verdad, mire. Mi mamá está en el hospital. Mírela. La mamá. Oh, no. Mi hijo muy retardado. Boom. It's okay. Muy sorry. Hey, Feliz Navidad. Hai mai repede. Bate asta. Bă, e ziua omului. E ziua lui și faci scandal. Te-ai drogat? Când dracu te-ai drogat? Ia uite-te la mine. Orbitele sunt pe orbită la tine. Dacă îți fut două palme și cum îți revii. Look what we have here, man. What was you gonna kiss? Look who it is, Rata de mierda, hijo de puta. Yo te voy a cortar en pedazos y te voy a echar sal en la herida para verte sufrir como el cingado que tú eres. Vamos. N-am înțeles absolut nimic, dar cred că ne amenință. Dacă-i cu amenințări, lasă-mă pe mine, că am fost pe afară. Doar ține-mă. Da? Come on! Stai șmecher, mă, să moară familia mea! What the fuck he say, huh? He said his family died. Give a fuck about your family! Motherfucker, fuck your family! Ai puțit cu toți morții, mă, să-ți fut! He fuck your, zi-mă, rude, relative. He fucked my relative. You know what? Do one with this motherfucker here. No! Stop! Your dead mom relative. That's it. Yes. My mom's alive. Te prind eu, mâncați-și pula ta să-ți mănânci! I swear to God, fucking kill you. He eat your dick. Huh? Dicks. He both. The fuck is? Hey, mama binga! That's what he say. Yeah. He eat. Acaba de decir que fucking eat our Voi iau dick. familie în pulă la amândoi! La amândoi să vă iau familie în pulă. So he take your family and. What, he's gonna fuck our families? What the fuck, man? He say what? You got some balls. What the fuck? Haideți, mă, să moară copiii mei! Hai să moară copiii mei! His own children dead. He kill. He kill his children. Where did he kill his children? Is this a fucking joke? No. You killed his fucking children? You killed your fucking children? Esos tipos no tienen reglas, man. Nosotros somos mafiosos, pero tenemos un código, brother. Dumnezeu și Paște și mătile porcă puțit. Cu măta care curvă și cu tactul în pușcărie. Te-ți lua bălăcea. Bă, că nu știu să traduc atâta. What the fuck is this? So, for Easter, yeah, for zi Crăciun cu Christmas, for mother, father, dog, he fuck everything. You better not fuck my dog, man! I'll get you, man. I'm gonna get you. I'll get you. Vamos, man. Let's go, man. Let's go. Despacito. Hai, mă. Hai încoace, lasă. Hai. Păi mai bine? Vámonos pa la playa, pa la cabaña, entonces pa la disco, mira como ella baila, trago de champaña, botella en la mesa, esto es todos los días una fiesta, vámonos pa la playa, pa la cabaña, entonces pa la disco, mira como ella baila, trago de champaña, botella en la mesa, esto es todos los días una fiesta. No, stop! Did you stop? Stop! No, get shit on my boat! What are you, faggots?
Che carajo tu hiciste? Me trajiste dos rumanos maricones, coño. ¿Ah? Man, I don't know what you guys did over at Pablo's. I mean, don't get me wrong, I know you guys are homo and all that crap. But everybody's talking about the child-killing, cutthroat Romanians. We do what we can. But where we go now? We go to the big boss house. Todos los días una fiesta, vámonos pa' la playa, pa' la cabaña, entonces pa' la disco, mira cómo ellas bailan, trago de champaña, botella en la mesa, esto es todos los días una fiesta. Hola, don Fabio. ¿Cómo está? Fabio. Bienvenido. Sapio, what you doing here? Go inside and prepare my cigar. Sorry, ma'am. Come. You please come in. Cred că asta e și foaia mare. So those are the crazy Romanians. Penis blue, doamnă. Little balls. Jesus Christ, get out. Come on, step outside. Go. Go. Move. Okay, start talking. It's all good, man. Packages should be arriving as scheduled. As always, 100% pure stuff. And distribution details all been taken care of, so we're good to go. What about the payment collections? Partly done. Partially. You see, ma'am, there are still some business owners that still insist to pledge allegiance to the Cubans. But this is why we brought these two Romanians, so they can take care of that one at a time. Cum, mă? Femeia la comandă? Okay. Maybe there is a way I can forgive you. What are you guys doing? You taking selfies now, you faggots? Come on. We gotta go. Let's go. Noi mergem, voi rămâneți. Ce vrea asta, mă? Bă, vină bună, piciule. Piciule, treci înapoi. Bă, termină cu de-astea. Bă, piciule, nu pot să înșel pe sora să mă, nu? Ce nu ești pizdă? Nu ești ăla dacă nu află. Uite, mă, că nu o cunosc pe femeia asta bine, mă. Cu atât mai bine. Hi, boys. Mama mea. You want to have some fun? Nu pot. Lasă că mă sacrific eu. Not with me, idiot. With him. Sfântă Fecioară Marie, Născătoare de Dumnezeu. Mama mea. No, miss, I cannot. I fear God. God is watching. Jesus Christ is watching us. He not watching. He not watching. Trebuie și fute, că nu să fuți în Miami, hai. O să fut așa ceva. It's okay. He fuck. He like. Să lasă pula, frate.
Asta ai vrut să fuți? Ai vrut să N-am fuți? erecție, frățiorul meu. Nu contează. Bagă acolo. Mariana, mai bine Mariana. Supă Mariana, de-aia n-ai erecție, nu te mai gândi la ea. Haide. Fute acolo. It's ok. E fac, no problem. Hai, dă-i acolo. Hai să te văd. It's ok. Are you crazy? Don't fuck him. Beat him. Beat him. Fă-tul în gură. Nu te dau eu ție. Ia de aici. Ia de aici. Zi-mă așa, fute. Stop it. Not like this. Like this. Ah, sorry. Mulțumesc. Du-ce, fraierul? Now is vagina time? Sex for me? With me? Are you crazy? You, that's gross. I'm not gonna have sex with you. We're gonna have sex on you. Ți-a trebuit Miami, piciule. Hey, my friend, is anybody home? My friends? She inside? Good luck? Și like, boom, hard. Băi, ești nebun, ești ai tura 2? Yeah. Nu știu cât dracu poate ducă ciudatul ăla. Săraci, nu știe ce așteaptă, mă. Băi, n-am venit pe America să mă prostitueze Miș. Băi, la $4.000 pe săptămână, mă prostituezi și singur, mă. Da, mă, n-am o problemă cu munca de jos. Dar nici să ajung curvă. Da. Boss, e cam groasă treaba pe Miami. Ce s-a întâmplat? Mișu și Tony s-au băgat în niște chestii cam dubioase. Nu mai încet, mă. Mișu și Tony s-au băgat în niște chestii cam dubioase. Stai, mă, ce faci? Ia, sincer, nici eu nu mai știu. Cum suntem la una acasă, Svetlana? Svetlana? Ah, ce fată rea. Foarte rea. Ne-a pus să-l batem pe soțul ei pentru un fel de sex. Sex? Nenorocitul ăsta mă înșală. Stai liniștit, boss. Că ne-am prins care schema pe aici. Băi, cu Svetlana nu vă jucați, bă. N-auzi că totul e sub control? Crezi că nu ne-am prins care schema pe aici? Aveți grijă ce faceți pe acolo, da? Auzi, trebuie să închid, că dau ăștia cu niște petarde pe aici, nu știu ce fac. Mă înșală, nu? O să mă apuc. Dacă mai sunt vreodată politicoși, mă deschid vreo ușă. Nu
Gata. Asta ne-a fost. Până aici. Da, man, ce s-a întâmplat? De ce mă sun la ora asta? Alo. Lila! Este telefonul meu? Este telefonul meu. ¿Qué, coño? ¿Qué? ¡Andrés Iniesta! ¡No! ¡Mira! Miami, mame, yeah. Am plecat să fac bani, yeah. Un bis românesc golan, yeah. Am plecat peste ocean, după bistari, după tot. You remember me, you Chechen. Puto! Hey, what the shit? What this shit? What is what this? What is this? What is this? Shut the fuck up, man! Huh? Our man killed 2 of your bitches, and now we get the 3rd bonus fucking bitch. Woo. Even that scared me. You wanna know how your friends went down the scram? She gone now, huh? And you wouldn't believe what we found in her bedroom. Oh, the GPS locations to all your cocaine pickup spots. And a big red dildo. What? You're letting 2 cartel assassins and you even held the door for them? But in Romania, it's polite to hold the door. I don't give a shit about your Romanian bullshit! What I really want to know is how you Slovakian motherfuckers keep picking up cocaine in the ocean, but the cops never say shit! I am not so... Ow! Hit him again! Not so... Ow! Hit him again! Hit him again! What about my balls? Who gives a shit about your balls? Huh? I got bigger problems than your damn balls. ¿Qué hacemos con eso, pendejo? Este pendejo solo no me sirve. No me sirve para nada. Está solo. Come mierda de albaneso. Come on, pendejo. Make me rich. Hey, what the... Put X2 on Real. What the fuck did you say, cabron? Asensio is shit. Put X2 on Real Madrid. Trust. It's okay. Now. You better be fucking right, man. If not, you are... I'm really sorry about all of this. I know Tony says Yon is dead, but I know he's not dead. I don't know how to get down to the bottom of all of this. Misu's more worried about stashing the money than anything else. Furbilă. That's what I'm talking about, man. My fucking Ukrainian motherfucker. We just won, baby. That's what I'm talking about. Hey, check. Hey, you must be like a fucking magician, you know, like fucking telepathic. I think you. Tú tenías que ser el culazo a Shakira, ¿sí o no? Shakira. Shakira, hips don't lie, hips. Bah! That's what I'm talking about, man. Me as a kid.
Me? I only have my hamster. You have a hamster? Yes, Uzi. He didn't even want to come here. Uzi? No, Ion. Hai, bă, mai repede. Ia-o curei. Hey, when I finish this, can we go find Ion? Listen, man, Ion's gone. Okay? I mean, there's been no call for ransom, and these Cubans are real fucked up. I mean, they're true psychos. My bet is by now he's dead. No, this cannot be. Not dead. Hey, you're alive, right? You made it. Think about that. So that's right. 10 small wins, better 1 big win. No, serio. Chamaco, este es un filósofo. I like your style, man. Filosofo. We gotta go, we gotta go. Hey! La promesa? ¿Cuál promesa? Țăr. Ah! The phone. Oh, that's right, man. Here. Îngeraș? Ce faci, iubirea mea? Ești bine? Nu sunt. S-au întâmplat chestii. Mi-a zis albanezul ceva cu o bagaboantă, Svetlana. Svetlana a murit. Oh, Dumnezeu să o ierte. Vezi că trebuie în 2 zile să-i dăm banii lui albanezul. Dar mai dă-l dracu pe albanezul. De câte ori te sună albanezul în sus, albanezul în jos. Din cauza lui am probleme acum. Ce probleme? M-am încurcat cu niște cubanezi și m-au săltat. Acum sunt la ei în subsol și, sincer, nu știu dacă o să mai scap. Aoleu. Păi și cum face cu banii? Care bani? De termopane, Ioane. Trebuie să-i dăm lui albanezul 6.000. Ce ai? Nu ți-e bine? Băi, Sorana, tu ești cu albanezul? Ce ai, mă, vezi că vorbești prostii? Ce ai? Eu mor de foame pe aici și mama copilului meu se culcă cu altul. Cine? Eu! Ce nesimțit ești? Mama copilului meu e o curvă și eu stă la nesimțit. Bă, tu să nu mă faci pe mine, mamă, că eu sunt femeie dusă la biserică. Cum să mă culc cu unul dacă sunt gravidă? It's been 4 days Mm-hmm. since he's been missing. You talking about balls? Allô? Allô, bonjour, monsieur Eric, c'est Ilie. Le gars avec les fleurs qui travaille pour monsieur, là. Monsieur, ils ont kidnappé mon copain, Ion. The only thing you have to worry about is that you're getting 80 grand for being Mrs. Ho. I will. But I need to know if he's alive to make sure I get paid. But it doesn't look like you have that same problem. Nope. Quiero mi dinero. So it's not my decision. It's not my problem. I'll tell you what my problem is. Mrs. got to fork out 50 grand to get me my Romanian back. Because I need 2 Romanians, not 1. I need 2. What I mean,
Mira el filósofo. El filósofo. Oye, wake up. Wake up. Mira las nalgas esa. Wake up, wake up. Oye, oh, shit. Fuck, man. He's dead? Fucking A, man. I think I know where he is. Come on. My woman, she cheated on me. She's not pregnant. It's a lie. My whole life is a lie. I'm sorry, cabron. I live happy life before America. Poor life. But happy life. You see, my friend, I know how it goes, man. That's just how the U.S. is, man. It gives you every single opportunity, but takes away any chance for you to make it. But you're Bulgarian, man. You're tough, man. I'm not fucking... What? Nada. It's okay. So Mishu gave you all this money to save Ion? I guess he needs Ion more than he needs 50,000. Us Romanians, we're like this. We always help each other. And Mishu knows that we can do good work for him. Yep, he really needs you. Because you're the rent. The what? You're what Mishu pays Tony every 6 months for protection. What the fuck you say? How do you think Mishu gets all the dope safely into the country? The Cubans, they're 5 times larger. Mishu has 3 men. It's all because of Tony's fucking badge. But Tony also has a boss, and every now and then he has to make an arrest. So that makes us the... Yes, the next arrest. Last year it was Vlad and Mihai, and before that it was Razvan and Donnie. This looks like what my friends say. We have to be careful. Don't worry, I'm not an idiot. I always sneak like a ninja. What's up, motherfucker? Huh? Yeah. That's a lot of money. Mike's a generous guy, paying us money that's already ours. We want no trouble. Just friend back. I swear. You swear? You're not gonna get your friend back, yo. You understand that? Esto es una confusión. They're not your enemies. Son solo 2 pobres romanos. Oh, mamita. Estás bien confundida. Estos tipos no son romanos. Y no vas a ver a tu amigo otra vez. Oye, ajo loco! Ahí está. Hola, mi mamá. Hermanos, debes saber que en 2 minutos entran los números loto. Oh, gracias. No sé. Hola, pendejo. Juanita, una mujer muy hermosa, como siempre. Ce faci, mai luați pe aici? Hai acasă că ești liber. Esta es mi casa. What? Nada me espera en Romania.
No tengo mujer, no tengo niño, no tengo el dinero, no tengo nada. Aquí estoy ahora loco. Estoy matador. Soy un jefe. Soy... What the fuck, man? Bă, ai scris că la televizor, ai zis că poate te repar dacă îți dau un pic... Pici. Mersi că ai venit. Dar asta e casa mea acum. Asta e familia mea. E familia mea. Păi, ești nebun și Sorana? Sorana? Sorana nu mai e. Bă, Dumnezeu să o odihnească, bă, frățioare, ești nebun la cap. Adică era o femeie, bine, ce zic eu femeie, era o curbă, înțelegi, și era și proastă, mirosea și la subțioare, adică n-ai de ce Sorana mai e, bă, boule, dar nu mai e cu mine. E cu albanezul. Nici măcar nu mai e gravidă. Mă rog, n-a fost niciodată. Bă, e partea bună a lucrurilor, dacă copilul era fetiță. Malo, am ajuns aici! Loco! Bă, morți! Stai! Că am venit până aici și mi-a riscat curul ca să te salvezi și tu dai în mine? Pues, yo no sé lo que están buscando los romanos esto. Pero están locos con cojones. No, es verdad, bro. Nos tenemos que mantener alejado de Budapest. Este man está fucking crazy, yo. Sí, sí, están locos. Avea dreptate bunica. Am? Acasă aveam și eu ceva. Aveam o iubită, aveam un loc de muncă. Aveai un căcat, frate. Un căcat, a? Stop! Enough! Come on, man. The only thing that matters is making sure you don't get arrested by Tony. Oye, si Tony es un policía, está manchado. Y no nos puede ver contigo. Fuck, man. No, hermano. Quédate con el dinero de Mike, man. Somos una familia. Fuck, man. Hermanos. Sush, pelo. Sush pula, man. Sush pula. Sush pula. Sush pula. Sush pula. Sush pula. Sush pula. Sush pula? Sush pula is two of the most beautiful words in Romania. It means, I love you. Sush pula, holoko. Here. Take this. It's 50K. Just go somewhere and start fresh. Fresh. Why you lie to me? You lie. From beginning, you know you lie. Why? I know. I'm sorry. I'm senseless to seeing people use each other. Whether it's for protection or money, everything in my life has been a lie. But you're the first real person I've met in a really long time. Well, that's... You ate mooch today, didn't you? A little. Take care, guys. Și acum ce facem? Păi n-avem ce face, că în țară nu putem să mergem fără pașapoarte. Aici n-avem cum să rămânem, că ne arestează ăla. Păi eu pe Juanita nu o las. Ea nu ne-a lăsat pe noi. O așa și pe mine și pe tine.
Așa e. Ce-ți faci noi ceva, mă? Până la urmă, avem 50.000 de coco. Bă, trebuie să-i cheltuim extrem de inteligent, frate. Tine jur iubire, te iubesc de mor. Tu pentru mine ești lumina ochilor. Mai stai, mai stai, mai stai, mai stai, dăm săruturi nopților de rai. Pe tine jur iubire, te iubesc de mor. Do you know what it is? No. But this, you know what it is, right? Welcome to Miami, guys. Da. Aha. Ia auzi. Și ce vrei să fac eu, albanezule? Ce vrei să fac? De unde să-ți dau 6231 de ron? De unde să... Să rămână mamaie. Doamna mamaie, fă ori predai hamsterul, ori belești carasul. Ce hamster, bre? Ce hamster? Ce hamster? Băieți, intrăm la termopane! Ce vreți, mă? Ce vreți, mă? Așa! Bravo, băieți! Nu lăsați nimic întreg! Bravo! Pones la mercancía pura en el cura para la policía. Mister, relax. Doesn't have to be pure, right? As long as we have 200 kilos of cocaine, we're fine. Very important, don't play with the wire. Make Tony talk. Relax, chill, and be supernatural. Hey, we're not idiots. Hello? This is very nice day for make drug sales. Oh, did somebody say drug sales? Yes, definitely the words that came out of my mouth were drug sales. Oh, Little and balls? yes. I bring Little to download many cocaine drug that is illegal so that you and partner in crime, Mishu, sell. What the fuck are you doing? Thank you, very well. Healthy, no wire, nothing zero. Thank you for your concern, Tony, corrupt policeman whose voice we hear right now. Oh, Juanito. Hey, back the fuck up. Back. Now, fucking smugglers. You know that's bad. That's a whole different ballgame now, boys. You know, next time, you should bring me 4 Romanians. Get my chief happy, my undercover expenses. Huh? Should cut one out. Let's see, who am I gonna kill first? Huh? Maybe Little? Maybe Balls? Maybe Little, maybe Balls, Little, Balls? Si disparas ahora, estamos jodidos. Todo el mundo lo va a escuchar. Tengo una idea. Oameni tu frămași! Un croissant! No. Sinedire! Oh, yes. Always wanted to use one of those. You mind if I do it?
Băi, ești nebune, nu mă ultiți acum! Nu să cred! Și să nu uiți vorba lui mamaie când ți-o fi mai greu. Nu-i nicio rușine, bă, să dai la coaie. Okay, let's go, let's go, let's go. Cállate la boca. Hey, Miami PD, Miami PD. I've been recording these guys for years now. Relax, relax. I've been recording you. Eric? So many layers of undercover is so confusing. Come on, help me put this guy. You know what's confusing? Huh? Being a smuggler and a fucking cop. This is prison for life. What are you talking about? Brother, but cheese is on money. The fucking little balls, man. So? Get the fuck back! Get the fuck back right now! Juanita, what the shit? Pull the trigger. Pull the trigger, you motherfucker. Kill 2 people. Pull the trigger. Pull the fucking trigger now! Take me. Just take me, please. You want me to take you, huh? Like the DA gives a shit about you, about a non-U.S. citizen. They're gonna storm a boat to save your little ass, right? Shut the fuck up and get me the boat keys, now. Yeah, don't help Shut him. up. Hey, Tony, we never show you Neve? Stop, don't move, don't fucking move. Take him. I was so scared. Me too. Me too. Bă! A avut dreptate, muta mare. De obicei are. Dar ce a zis? A zis că nu știi niciodată când ai nevoie de o pâine. Bread. Strong. Man, au aterizat de vreo 2 ore papagali, iar ca să să ajungă. Bienvenido a Miami. Bienvenido a Paradiso. Puta madre, qué tontos.